Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd relația dintre tine și o anumită persoană în acest moment, în viitorul apropiat, dar și în viitorul puțin mai îndepărtat. Te poți gândi la cineva anume sau pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaje. Vreau să vedem care e stadiul relației, ce gândiți, ce simțiți unul față de celălalt și ce e la baza manifestărilor fiecăruia. În prezent, în viitorul apropiat și în viitorul puțin mai îndepărtat, din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Te invit și pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, vă invit cu drag și pe aplicația Destiny, unde vă puteți întâlni sufletul pereche sau unde puteți să întâlniți persoane compatibile cu voi din punct de vedere astrologic și numerologic. Bun, hai să vedem acum cum o să decurgă toată situația asta. Prima carte a ieșit un 2 de cupe. Da? Deci e o perioadă în care văd aici că ai niște discuții cu cineva, de la suflet la suflet. Eu mai văd aici și o relație care e la începuturile ei. Acum fie e vorba de o relație care e la început, adică vă știți de puțin timp, fie e vorba de o relație care a stagnat într-o etapă de început. Pajul de monede, 7 de spade, regina de cupe, o conexiune aici cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Văd pe cineva care se simte dezamăgit sau dezamăgită. Da? Poate să fie vorba și despre o schimbare în fața căreia cineva nu este foarte deschis sau deschisă. Mai văd și o perioadă în care e ca și cum, nu știu, studiezi ceva împreună cu persoana aceasta, vreți să lucrați la ceva împreună. Tot pajul de monede poate să reprezinte și o revelație, poate să reprezinte și o perioadă în care vă concentrați mult pe partea materială sau vă concentrați foarte mult pe gesturile pe care omul acesta le face. Le văd aici ca o oarecare minciună în legătură cu o persoană mai tânără. Bun. Doiul de cupe, spuneam eu, între tine și această persoană. Posibil ca în acest moment să comunicați, poate știu eu, telepatic sau să fie o discuție așa de la suflet la suflet. Mai văd aici clar faptul că sunteți într-o perioadă în care e posibil să fi luat o decizie importantă în legătură cu această relație. Mai văd de asemenea și un cuplu care ar putea avea un rol foarte important în toată această poveste. Hai să vedem la baza manifestărilor tale. Regina de spade. Deci dacă ești femeie, e o perioadă în care ești foarte dură, rece, rațională, știi foarte bine ce-ți dorești. Dacă ești bărbat, aici văd că ești sub influența unei astfel de femei. E o femeie mai dură, mai rece. Unii poate sunteți foarte mult influențați de partea profesională. Da? Cealaltă persoană, justiția. Da? O conexiune cu zodia balanță. Aici mai avem și alte zodii de aer, gemeni sau vărsător. Cealaltă persoană se află într-o perioadă în care fie are foarte mult de lucru cu actele, fie persoana aceasta este deschisă să ia o hotărâre în legătură cu zona juridică, poate în legătură cu tine. Deci omul acesta se află într-o perioadă în care e ca și cum verdictul e la el sau la ea. Persoana aceasta se află într-o perioadă în care are de luat niște hotărâri foarte importante. În inima ta, moartea. O conexiune cu un scorpion. Pentru tine, fie această relație s-a închis definitiv, fie pentru tine această relație trece prin niște schimbări destul de puternice, în fața cărora văd eu că tu ești deschis sau deschisă. Poate să fie și că treceți într-o altă etapă în cadrul acestei relații, dar poate să mai fie de asemenea și faptul că vă gândiți aici serios, da, să faceți o schimbare puternică din punct de vedere personal. Poate ești într-o perioadă în care se schimbă ceva în jurul tău, schimbi cercul de prieteni sau o schimbare în casă, în familie. Însă, în general, uite, dacă ești femeie, e ca și cum pentru tine relația asta e dusă, da? E sfârșită sau pentru alții din contra, dacă lucrurile sunt bune, e ca un moment de claritate pe care îl ai. Cealaltă persoană, asul de bâte. Ei, aici, nu știu, deci sunteți în lumi diferite. Asul de bâte îmi spune că persoana asta are foarte multă speranță în ceea ce te privește, se simte foarte atras sau atrasă de tine. Este un personaj care e deschis în acest moment să experimenteze lucruri noi, să acționeze într-un mod nou. În mintea ta, Marea Preoteasă. Fie tu știi niște lucruri, dar nu vrei să îi le spui acestui om, fie Marea Preoteasă în mintea ta poate să reprezinte și faptul că ești într-o perioadă în care
Știu eu, ești mai secretos, mai secretoasă, poate nu vrei să comunici cu cineva, poate nu vrei să comunici foarte mult cu această persoană, pentru că eu simt aici o energie foarte rece a ta. E ca și cum nu vrei să te duci mai departe, nu vrei să accepti această situație. Cealaltă persoană, 5 de cupe, deci omul ăsta regretă. Regretă aici, uite, în legătură cu ceva ce n-a făcut, în legătură cu faptul că lucrurile nu mai funcționează. Da? Deci poate acestui om îi pare rău în legătură cu o alegere, o pierdere. Dar totuși mai are speranța că s-ar putea face dreptate. Deși, repet, eu pe tine te văd foarte hotărât sau foarte hotărâtă în toată această poveste. E ca și cum ești conștient sau conștientă că ceva s-a închis. În continuare avem puterea, o conexiune cu zodia Leu. Aici poate să urmeze o perioadă în care fie aveți niște discuții puțin în contradictoriu legate de gelozie, fie sunteți într-un moment în care vă măsurați puterile, fiecare să vadă ce poate să ducă, dar mai văd aici o oarecare provocare pe care reușiți să o depășiți. Poate să fie și un moment pasional pe care eu îl văd aici. Pentru tine, steaua, o conexiune cu un vărsător. Startul unei perioade aici în curând pentru tine în care vei avea o speranță mare, vei fi foarte liber sau te vei simți foarte liber sau liberă, îți vei dori foarte multă autenticitate, poate să fie și o perioadă în care te concentrezi mult și pe partea de online. Cealaltă persoană, cavalerul de monede. Persoana asta se pare că în viitor va veni către tine cu o ofertă, cu un cadou, cu o propunere. Posibil ca această persoană să-și dorească aici să se apropie mai mult de tine, de sufletul tău. Posibil de asemenea ca această persoană să vină către tine cu o dovadă, da? Poate să vină către tine cu gânduri serioase. În inima ta, judecata, posibil, nu știu, să judeci această persoană sau să-i spui multe lucruri. Poate să fie și o revedere pe care o ai cu acest om, dar și o conversație pe care o ai. Da? Reiei o discuție. Cealaltă persoană, turnul, omul ăsta e ca și cum îi se dărâmă tot. Veștile pe care tu îi le dai, modul în care tu vei comunica aici, e ca și cum va determina această persoană să-și dea seama că ceva s-a terminat, ceva s-a încheiat între voi. Da? Asta văd eu foarte, foarte clar. Pentru că aici e ca și cum tu ești într-o cu totul altă energie. Posibil să și judeci persoana asta pentru modul în care s-a comportat, pentru ceva ce n-a făcut. Mai poate să fie și o schimbare mare prin care omul ăsta trece din punct de vedere personal. 7 de bâte în mintea ta. Uite, aici tu în curând vei avea foarte mult curaj, te vei poziționa pozitiv în fața acestei persoane, vei spune lucrurilor pe nume, vei vrea să lupți, vei vrea să acționezi. Cealaltă persoană, pajul de spade, uite, omul ăsta e ca și cum e foarte curios aici, da? Vrea să știe totuși de ce te comporți așa, de ce ești foarte sigur pe tine. E ca și cum omul ăsta simte că te pierde din mână, da? Simte că ceva pierde aici. Asta simt eu să-ți transmit. Că persoana asta, uite, vine foarte curioasă către tine, vrea să știe de toate, vrea să comunice cu tine. Dar, repet, în inima sa, uite, turnul ăsta care înseamnă că ceva se rupe în interiorul acestei persoane. E ca un fel de trezire la realitate, e ca un duș rece. Da? E ca și cum omul ăsta vrea să vină către tine să ia pulsul, să vadă, ți-a mai trecut supărarea, nu ți-a mai trecut și aici lucrurile cu siguranță vor merge într-o direcție foarte complicată. În viitor avem cumpătarea, totuși până la urmă văd că dați la pace. Fie aici apare o împăcare, fie pentru unii poate să reprezinte și faptul că reușiți să vă echilibrați din punct de vedere energetic, poate să fie și că vă împăcați sau pur și simplu faptul că reușiți să finalizați toată această situație într-un mod liniștit. La baza manifestărilor tale, cavalerul de cupe. Deci aici, uite, tu vei fi pus sau pusă pe cucerit. Poate să fie și că omul ăsta are de rezolvat ceva în plan personal și nu știe ce să facă. Sau are o problemă aici și de aici cu siguranță se schimbă energiile. Că e ca și cum se rupe ceva în inima sa, în familia sa, în casa sa, în cercul de prieteni. Ceva nu o să mai fie la fel. Cealaltă persoană, 7 de cupe. Uite, omul ăsta își face tot felul de așteptări aici în legătură cu tine. Mai poate să fie și o perioadă în care această persoană în viitor poate avea mai multe opțiuni. Fie, repet, își face tot felul de gânduri, tot felul de iluzii în relația cu tine, fie persoana asta pur și simplu are mai multe opțiuni aici.
În inima ta, îndrăgostiți, o legătură cu zodia Gemeni. Aici văd în viitor că vei avea de luat o hotărâre importantă în plan personal. E o hotărâre între minte și inimă. Poate să fie și că te îndrăgostești, poate să fie și faptul că îți găsești pe cineva, că poate să fie și o persoană nouă care apare. Cealaltă persoană, 4 de spade. Persoana asta e ca și cum se va simți liniștit sau liniștită. Posibil, nu știu, să discutați aici despre o vacanță împreună, o după amiază petrecută împreună, un weekend petrecut împreună. În mintea ta, regina de bâte, o conexiune cu o zodie de foc aici, berbec, leu, săgetător. În viitor, totuși te văd plină de speranță. Pentru unii poate să reprezinte și un moment aici în care, ca și cum te simți invincibil sau invincibilă. Poate e un moment în care ai tot ce-ți trebuie, ai tot ce-ți dorești și îți dai seama că poți să ceri altceva de la viață. Mai poate să fie și că ai foarte multă speranță aici în viitor, doar că în același timp te simți eu aici foarte grăbit sau grăbită. Cealaltă persoană, regele de bâte. Ei, aici parcă sunteți cât de cât pe aceeași lungime de undă. În viitor văd aici că e ca și cum negociați ceva, acționați cumva, e ca și cum discutați de la egal la egal în legătură cu ceva anume. E ca și cum persoana asta se liniștește aici. Ia să vedem noi. Vreau să văd ce e cu turnul ăsta, că de aici se schimbă lucrurile radical. Drumul și bărbatul. Deci aici ce văd eu în curând e că omul ăsta va face un drum către tine. Sau poate să fie și o hotărâre a acestei persoane de a se muta, de a pleca undeva, poate într-o vacanță. Sau poate să fie și un moment aici în care își dă seama că o schimbare este inevitabilă. Avem pierderea și veste. Deci omul ăsta, uite, îți poate da o veste în legătură cu o pierdere pe care o are, da? În legătură cu un sfârșit. Surpriză, nenorocirea și gelozie și banii. Fie poate să fie aici că afli un adevăr, fie persoana asta pur și simplu nu suportă gândul că tu ai putea să fii cu altcineva. Văduva. Poate să fie o situație din trecut care revine aici. Da, am vrut să văd ce cu puterea. Și avem căsătorie, speranță și femeia. Da, deci poate să fie, uite, dacă ești femeie, poate să fie și că speri aici foarte mult. Nu știu, să te căsătorești cu persoana asta sau speri foarte mult să faceți o călătorie împreună. Pentru alții poate să fie aici și o altă persoană care intervine. Da? Că uite, avem sfârșitul, supărarea și minciunile, deci niște minciuni foarte puternice care au fost spuse și care e posibil să se afle. Ia să vedem. Minciunile și fidelitatea. Eu cred aici că, eu nu știu dacă relația asta continuă pentru unii dintre voi, da? Pentru alții continuă, dar în continuare e și cu minciuni, și cu fidelitate, e cu de toate. Da? E ca și cum ești foarte diferit, da? Tu ești persoana aceasta care e mai fidelă, e liniștită, persoana cealaltă, nu știu, îi place mereu să aibă agitație în jurul său, îi place mereu să mintă, să spună diferite lucruri. Dar poate să fie și o separare amiabilă pentru unii dintre voi. Pentru alții, din contra, da, e posibil să vă împăcați cu această persoană, să acceptați situația. Cu toate că avem o bucurie neașteptată și un sfârșit. Da, deci poate să fie un sfârșit brusc. Dacă ești femeie, totuși aici e să știi că eu văd o altă persoană care apare în viața ta. Și e o persoană bună. Uite, e o persoană bună. E o persoană care îți aduce pasiune. Care îți aduce încredere în tine, stabilitate. Da? Pe când cealaltă persoană
Posibil să rămână foarte surprinsă la aflarea acestor vești. Avem căsătoria și cadoul. Văduvul și dragostea. E posibil ca această persoană aici să se resemneze, să înțeleagă că a pierdut ceva, să înțeleagă că lucrurile nu mai funcționează așa între voi. Și avem vizita, boala și cearta. Ca și cum omul ăsta aici în viitor văd eu că va fugi de ceartă, da? Va fugi de o discuție complicată. Dar eu așa văd, e ca o părere de rău. Și are legătură, uite, cu o noutate care apare, o persoană nouă, o veste. Pe partea ta, uite, văd o veste surpriză pe care o primești. Da? Uite, avem o scrisoare, o veste, poate e ceva legat de o mutare, o casă, poate are legătură cu ideea de familie. Iar cealaltă persoană, uite, nu e o persoană serioasă, e ca și cum regretă, da? Faptul că nu a fost fidelă. Poate discutăm și despre o persoană care nu e sinceră. Da? Avem femeia și turnul. Deci omul ăsta nu e serios, fie cu femeile în general, fie e vorba de o persoană care e nevoit sau nevoit aici să facă un sacrificiu și nu-l face. Uite, avem sfârșitul, da? Avem drumul, răscrucea de drumuri și sfârșitul. Deci, eu cred aici că are legătură cu faptul că persoana aceasta nu e foarte hotărâtă, da? Și atunci e ca și cum tu iei hotărârea pentru acest om. Am întrebat dacă totuși e vorba de o separare aici. Pentru unii dintre voi e posibil să fie da. E ca și cum nu mai e nimic de spus, nu mai e nimic de făcut. Dar uite, mie tot îmi apare o persoană nouă. Pentru unii e posibil să alegeți să rămâneți în acest compromis. Din diferite motive. Fiecare face cum vrea. Ia să vedem noi ce ți-ar spune această persoană în acest moment. Nu vreau să te împart cu nimeni. Da? Mă atragi foarte tare. Mai vreau o carte. Din nou, mă atragi foarte tare. Întoarce-te la mine. Și să vedem în final ce va spune. Am încercat să te înlocuiesc. Deci se pare că e posibil să-ți recunoască persoana aceasta că s-a uitat și prin alte direcții. Da? Sau că mai are pe cineva, mai are vreo opțiune. Dar în același timp să spună că fericirea mea a rămas la tine și că mă doare tot ce s-a întâmplat. Adică foarte senină persoana asta. Spune că e fericit sau fericită acum. Dar în ciuda acestor lucruri, văd că îți va spune să te întorci la el sau la ea. Ar vrea, da, să te uite, să treacă mai departe, dar nu poate. Spune că nu poate să schimbe lucrurile, deși i-ar plăcea. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.